Hei, salutare și bine ați pe acest canal. Astăzi o să vă arăt cum pot să mă joc eu Brawl Stars, dar că trebuie să-mi pun un picuț alarma, fiindcă da, o să trebuiască. Așa. Da. O să-l punem la și 10. Perfect. Peste 19 minute o să sune și deci așa că haideți. Da, după cum vedeți, m-am mai jucat eu părțile de jos. Da, am acest brawler 6 din 44. Deci l-am pe Shelly, care nu prea îl folosesc, după cum bine vedeți, nici nu am primit. Pe Colt, singur care îl folosesc cel mai mult. Da, n-am auzit ce a zis. Ok. Avem pe Nita care nu folosesc absolut deloc. Și avem pe Bull, l-am primit ieri și nu prea îmi joc bine așa cu el. Da, cine știe să joace, să intre aici. Acesta... Ok. O să-mi activez codul acum, ca să vedeți și voi. Sau dacă nu puteți să... uitați, puteți să intrați în clubul acesta. Și, da, pe mine mă cheamă Ștefi și, da, o să încerc cumva să bag codul. Nu cred că pot, dar lăsați așa. O să facem un match ca să vedeți și voi cum joc cu Colt. Da. Haide. Toți nu înțeleg de ce nu trebuie 10 din 10. Asta nu înțeleg eu. Dar, ok. Da, o să vedeți că îmi pare așa câte ori cu net, dar eu am net. Dar nu știu ce o să de la Brawl Stars cu mine. Și o să vă arăt și noile update-uri, de exemplu. Fiindcă chiar îmi plac super mult și aș vrea să vă le arăt și vouă, ca să puteți să vă bucurați și voi de acestea update dacă aveți și voi Brawl Stars. Cine are Brawl Stars știe la ce vreau să mă refer. Adică, da, și da, dacă știți să jucați și așa, da, unii mei văd că se joacă foarte mult cu Shelly, dar eu ceva mai mult cu Colt, fiindcă îl ador, efectiv îl ador. Ca și stelele astea pe spate, deci efectiv îl ador, nu știu ce. E singurul brawler care îmi place, scuzați-mă dacă nu am formulat bine, singurul brawler care nu-mi place, care nu-mi place sunt... Da, singurul brawler ți-l dă la început, adică Shelly. Și nu știu ce-am cu ea, cu brawlerul acela, dar da, să zicem. Cineva e cu Bull. Ce faci? Oh my god, îl cheamă Camerida, dar că e băiat. Ce păcat. Dacă să mi-au zis că vorbesc așa înfundat, să știți că după crăcită și nu o să filmez foarte mult, fiindcă azi o să am și ore și poate o să mai filmez după ore, nu știu dacă o să filmez sau nu, o să vedem în orice caz, o să vedem, da, am 8 ore și vreau să mor aici. Ai grijă, Bull, că vine în acțiune. Că le dau shutdown. Îi dau shutdown. Unde mai e? Trebuie să vă dau mai screen.
Să stai niciodată acolo. Tot Jackrabbit! E cineva aici. Uite. Așa. Iupi, am făcut încă un match! Oh, da! Ăsta da match. Perfect! Da, o să... Nu știu, cred că o să numesc pe canalul meu de YouTube când o să mai postez, doar că o să postez de acum încolo numai jocuri. Să-mi scrieți voi în comentarii ce jocuri vreți, Minecraft, Brawl Stars și Roblox. Din aceste trei să ziceți ce vreți să mă joc și dacă vreți Minecraft, ce să construiesc, și la Roblox ce obi sau ce vreți voi, Tycoon, orice. Și dacă nu, o să vă văd în comentariu, o să vă dau inimioară și cred că o să vă și răspund. Dacă răspund că nu, atunci trebuie să-mi alegeți alt hobby sau alt Tycoon. Fiindcă e mai preferant la primul ăsta, știi? Cred că vorbesc așa, dar nu mă rachează Nita. Hihihi, am dat în cap. Răcolpăt viețuca. Oh my god, spauna și Shelly. Mă, Shelly, dar tu știi să joci? Jamila. Nu mai știu pe cineva pe numele ăsta. Dacă știți și voi, lăsați un like. Mai nu plâng pe aici. Nu găsesc pe nimeni. Ia, l-am omorât pe Jamila. Pardon. Mă, bag-te, mă, Nita. Scuzați-mă că sunt mic, da. V-am zis. Imediat trebuie să-mi spuneți alarmă, fiindcă e 6:58. Nu mă găsesc seama de ce sunt așa de disperată, dar... Da, trebuie să mă luăm școală și eu merg acum, fac naveta. Adică, dacă nu știți ce înseamnă aia, înseamnă că am văzut pe partea cealaltă. Așa, o să vă explic de toate videoclipurile mele, dacă vreți. Și pot să vă zic orice gen. Orice. Ce vă place vouă și vreți să vă explic despre mine. Că acum ați văzut că sunt nou pe aici și da, nu prea nou pe acest pe voi da să fac vloguri. Iar nu am net. Hai. Da, avem pe cineva care nu mă disperă, efectiv, mă disperă. Dacă să mai pun pauză, eu să mai vine cineva și mine. Am avut 1000 aici. Și aici, de ce nu mai sunt eu? Am văzut la unica aici, la un main player, au 1000! Oh my god! Da, cred că v-am mai zis, suntem Clubul România și aici nu aveți voie să vorbiți urât. Chiar dacă știți și da, nu aveți voie.
Da, hai să ne băgăm pe parcările în seamă. Și da, este 7 fix. A. Da. Dăm încă un meci și eu când o să mai pun pauză, veni cineva, ca să știți. Ok? Da, trebuie să mă duc până sus. Da, iar nu am net, hai fac. Super. Bate-l cu coforul lui cu tot. Acolo cu coforul. Ce drag. Dați un pic, o să pun un pic pe pauză. Să mă băgați în seamă. Asta? Da, din păcate am prevăzut. Fata asta. Și o să revin imediat. Beauty. Time for trouble. Brawn and beauty. Mercy.
and beauty. Not the too pretty for me. Time for trouble. This is too easy. Time for trouble.